Salutare oameni buni! Mă numesc Oliver și în acest scurt tutorial am să vă arăt cum să vă schimbați regiunea pe un televizor Samsung Smart de ultimă generație. Mă adresez în general celor care și-au achiziționat televizoare Samsung în străinătate și sunt setate din fabrică pe regiunea respectivă. Ca să aveți acces la librăria de aplicații din România, televizorul dumneavoastră va trebui să fie setat pe regiunea României. Eu am achiziționat acest televizor în UK pentru că aici trăiesc, dar am schimbat regiunea în România ca să am acces la toate aplicațiile TV disponibile în România. Inițial, dacă privim mai atent, vedem că în căutare nu îmi dă nicio aplicație românească. Dacă nu greșesc, este disponibilă doar Antena Play. Eu folosesc Voyo și Focusat, dar aici nu este disponibilă niciuna. Deci, căutăm în meniul Support, intrăm pe Device Care, așteptăm să se încarce, apăsăm pe Self-Diagnosis și accesăm Reset Smart Hub și băgăm parola, care este de obicei 0000. Iar acum televizorul se va reseta la setările din fabrică. Acum va apărea un banner cu butonul Setup. Apăsați pe Setup, iar după aceea va apărea o pagină cu termenii și condițiile. Înainte de a accepta termenii și condițiile, va trebui să facem o combinație pe telecomandă de 3 butoane ca să putem accesa meniul de țări. Combinația este următoarea: Mute, Volume Up, Channel Up și iar Mute. Din acest nou meniu, selectați România. Putem observa că și acest meniu cu termeni și condițiile s-a schimbat în limba română. Acum este timpul să acceptați termenii și condițiile. Și din acest moment, televizorul dumneavoastră este gata pentru a fi folosit cu toată librăria de aplicații românești. Puteți observa că a apărut și HBO Go, a apărut Voyo, a apărut Antena Play și mai multe aplicații din România. Toate acestea fiind spuse, îmi au rămas bun de la voi. Sper că v-am ajutat în special pe cei care aveți televizoare cumpărate în străinătate. Dați un subscribe, un like și vă mulțumesc pentru vizionare.